Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a webinarilor Asociației Medici pentru Consimțământ Informat. În seara aceasta, doamna doctor Gianina Hagima va prezenta tratamentul precoce în boala COVID, și anume tratamentul ambulatoriu precoce al infecției cu SARS-CoV-2. Aveți cuvântul, doamna doctor. Bună seara! După cum știm, boala COVID are o fiziopatologie complexă, are risc de evoluție severă prin leziuni imediate viral, prin furtuna de citochine, care determină disfuncții ale organelor, și tromboza determinată de leziuni endoteliale. Majoritatea infecțiilor grave necesită un tratament precoce multimedicamentos. Infecția precoce, prin inițierea unui regim multimedicamentos secvențiat, poate preveni evoluția spre forme severe, oprind valul de spitalizări și decese, inclusiv în boala COVID. Lipsa acestei abordări în studiile COVID-19 sponsorizate de guverne sau industrie a putut fi observată în acest an și jumătate de pandemie. Noi avem un protocol realizat de Ministerul Sănătății și expus în Ordinul 2054, însă este un protocol adresat în special pacienților spitalizați, fără o personalizare pentru vârsta și comorbiditățile asociate ale pacienților și severității, fără a fi adaptat severității bolii. De aceea am ales să prezint un articol realizat de cardiologul McCullough, cardiolog american, care a realizat un studiu în colaborare cu mai mulți specialiști din mai multe țări. În acest studiu s-a încercat obținerea unui protocol de tratament precoce, personalizat pentru pacienții cu COVID. De asemenea, am mai adăugat date dintr-un alt studiu mai recent, din august 2021, referitor la tratamentul precoce anti-COVID pentru pacienții, pentru bătrânii din casele de îngrijire. Pentru un răspuns eficient în pandemie trebuie abordați 4 piloni, și anume controlul contagiunii, tratamentul precoce, spitalizarea și vaccinarea. S-a observat totuși că în majoritatea țărilor pilonul 2 nu este abordat, cel care pare a fi unul esențial, și anume tratamentul precoce la domiciliu. Regimul secvențiat multimedicamentos prevede utilizarea de suplimente alimentare, terapie combinată antiinfecțioasă intracelulară, corticoizi inhalatori sau orali, agenți antiplachetare, anticoagulante, terapie de susținere, incluzând oxigen, monitorizare și utilizarea telemedicinei. Terapia unică, după cum au relevat multe studii, nu este eficientă. De aceea, tratamentul multimedicamentos este soluția pentru reducerea intensității, a duratei simptomelor, cu evitarea spitalizării și a deceselor. Aici este o schemă de evoluție a bolii, inițial proliferarea virală, apoi furtuna de citochine și care poate fi continuată cu evenimentele tromboembolice. Multe spitalizări ar putea fi evitate prin tratamentul la domiciliu, printr-o monitorizare adecvată realizată prin telemedicină și administrare de oxigen. Majoritatea pacienților cu COVID-19 care ajung la spital nu necesită inițial intubație sau medicație presoare. Dacă oxigenul devine necesar, rata mortalității crește la 12%. Un sfert din aceștia vor necesita ventilație mecanică cu suport circulator avansat sau dializă și mortalitate peste 25%. De aceea, pentru a evita
această evoluție, tratamentul precoce, înainte de progresia semnificativă, va avea cele mai bune șanse de răspuns. Nu există rapoarte cu studii randomizate, concludente, despre terapia ambulatorie orală pentru COVID și nici nu sunt așteptate pe termen scurt. Nu a existat interes de a fi realizate aceste studii din partea autorităților. Majoritatea studiilor cu terapie orală sunt mici, fără putere statistică, nu sunt dublu orb, uneori au fost oprite de vreme din motive administrative, fără justificare științifică sau probleme de siguranță. De exemplu, un studiu realizat de Institutul Național de Sănătate din Statele Unite cu hidroxiclorochină și azitromicină a fost oprit după doar 30 de zile, cu doar 20 de pacienți înscriși din cei 2000 planificați inițial. Este o nevoie urgentă de realizare a unui astfel de protocol multimedicamentos precoce pentru reducerea intensității, a severității simptomelor și a riscului de spitalizare și deces. Tratamentul ambulatoriu precoce va avea impact dramatic, reduce presiunea asupra sistemelor de sănătate. Administrat mai târziu, în spital, este mai puțin eficient. Nu există studii la pacienții din ambulatoriu cu regimuri multimedicamentoase precoce pentru împiedicarea replicării virale precoce, a furtunii citochinice și a trombozei. În absența acestor studii, fiziopatologia, istoria naturală și judecata clinică trebuie să ghideze managementul ambulatoriu al COVID-19. Persoanele sănătoase sub 50 de ani de obicei au o boală autolimitată și nu se recomandă un tratament specific în absența simptomelor severe. Dezvoltarea simptomelor respiratorii inferioare justifică evaluarea stării de oxigenare și imagistica cu inițierea medicației la documentarea hipoxemiei sau a infiltratelor pulmonare. La persoanele cu vârsta de peste 50 de ani, care asociază comorbidități, există un risc crescut de spitalizare, cu o rată de deces ce variază de la 1 până la 40%, în funcție de vârstă și asocierea de comorbidități. În acest caz, se justifică tratament ambulatoriu precoce, în conformitate cu cea mai bună judecată medicală, cântărind beneficiile și riscurile terapiei orale. Pacienții cu simptome de COVID neconfirmat, încă cu test sau posibil test fals negativ, pot începe tratamentul, mai ales când e vorba de persoane în vârstă cu comorbidități. Acest tratament constă în terapie combinată antiinfecțioasă, ce atenuează replicarea virală, corticosteroizi cu modularea furtunei citochinice și agenți antiagreganți sau și terapie antitrombotică. Aici este schemă ce prezintă într-un mod util tratamentul multimedicamentos personalizat în funcție de vârstă și comorbidități. De exemplu, în situația persoanelor sub 50 de ani, fără comorbidități, ar fi suficiente suplimentele alimentare reprezentate de zinc, vitamina D3, vitamina C, quercetin, urmărire și dacă simptomele se înrăutățesc, se adaugă tratament antiinfecțios, constând în hidroxiclorochină asociată cu azitromicină sau doxiciclină, ivermectină asociată cu azitromicină sau doxiciclină sau favipiravir asociat cu azitromicină sau doxiciclină. În cazul în care simptomele se accentuează sau persistă mai mult de 5 zile, se poate adăuga corticoid inhalator sau dexametazonă per os. Și în cazul în care crește riscul trombotic, se asociază antiagregant și sau anticoagulant. Pentru cei de peste 50 de ani cu o comorbiditate, aceleași suplimente alimentare, asociate eventual cu anticorpi, anti-spike, cu agenți antiinfecțioși, una din schemele prezentate aici, iar dacă simptomele se agravează, respiratorii, sau persistă mai mult de 5 zile, se asociază corticoid inhalator sau sistemic și anticoagulant. În cazul persoanelor peste 50 de ani cu mai mult de o comorbiditate,
suplimente alimentare, anticorpi, anti-spike, medicație anti-infecțioasă, tratament corticoid de la început și anticoagulant, antiagregant de la început. În ce privește reducerea răspândirii virale și a contaminării, transmiterea virală se pare că are loc în principal în familie, transmitere respiratorie, oral-fecală. Este, din punctul lor de vedere și conform studiilor realizate și descrise în acest articol, este rezonabil doar controlul transmiterii în familie, care este cel mai frecvent loc de transfer viral. La domiciliu se poate realiza și terapia precoce, cu reducerea, eliminarea deplasării la spital, a contactului cu șoferii, cu personalul medical, deci limitarea răspândirii bolii. Neadministrarea tratamentului ambulatoriu de către medicii de familie, deci neexistența unui protocol de tratament precoce, secvențial multimedicamentos, determină anxietate în rândul pacienților cu COVID-19 care se simt abandonați, predispuși să renunțe la carantină și să solicite ajutor în spital. Și știm din experiența noastră că mulți pacienți sunt speriați și datorită acestei panici ajung la spital. Prin împrospătarea aerului, ferestre deschise, ventilare, plimbări în aer liber, este o altă cale de reducere a răspândirii virale și nu se recomandă acoperirea feței pentru dispersarea virusurilor și a nu reinhala aceste virusuri, care pot agrava situația clinică. Suplimentele nutritive se bucură de un interes considerabil, atât pentru profilaxie, cât și în tratament, în combinație cu antiinfecțioase. Ele nu sunt curative, potențează răspunsul terapeutic. Zincul, în combinație cu hidroxiclorochina, reduce replicarea virală. Hidroxiclorochina favorizează intrarea intracelulară a zincului cu inhibarea replicării virale. Sulfatul de zinc este recomandat în doză de 220 mg, care conține 50 mg zinc elementar, administrat oral. Sunt studii care arată că deficitul de vitamină D este asociat cu creșterea mortalității prin COVID. De aceea se recomandă ca tratament o doză de vitamina D3 de 5.000 de unități pe zi. Vitamina C, per oral sau intravenos, poate fi utilă în combinație cu alte suplimente. Doza considerată a fi rezonabilă este de 3 grame pe zi. Quercetina este un polifenol cu următoarele mecanisme teoretice de acțiune: reduce intrarea în celule a SARS-CoV-2, inhibă proteazele virale prin transferul zincului, atenuează răspunsul inflamator mediat prin interleuchina 6, se administrează în combinație cu suplimentele discutate anterior, doza fiind de 500 de miligrame de 2 ori pe zi. Scopul terapiei antivirale din prima zi de boală simptomatică este de a reduce rata și durata replicării virusului. Inițierea timpurie a combinațiilor antiinfecțioase, inclusiv a celor care împiedică activarea celulelor inflamatorii, citochinelor, leziunilor endoteliale și a trombozei, ar putea atenua răspunsul slab al gazdei la replicarea virusului. La pacienții cu vârsta peste 50 de ani și la cei care au una sau mai multe comorbidități, este recomandată asocierea a cel puțin 2 medicamente antiinfecțioase disponibile în comerț. Când este considerat necesar, se pot utiliza prescripții medicale off-label. Decizia de a refuza terapia orală precoce într-o boală potențial fatală ar trebui luată în comun cu pacientul, asigurându-ne că acesta a înțeles că istoria naturală a bolii netratate la adulții cu risc ridicat include risc de spitalizare, de complicații dobândite în spital și de deces. Singura metodă prin care spitalizarea ar putea fi evitată este utilizarea empirică a regimului precoce multimedicamentos cu șansă rezonabilă de succes și siguranță acceptabilă. Vamlanivimabul, administrat intravenos, are autorizație pentru utilizare extinsă, dar este o opțiune disponibilă pentru un număr limitat de pacienți. De aceea, alternativa medicației orale rămâne esențială. Hidroxiclorochina este aprobată de FDA din 1955. Este folosită la sute de milioane de oameni. Este vândută chiar fără rețetă în multe țări. Are un profil de siguranță bine cunoscut. Este antimalaric, antiinflamator, împiedică transferul endozomal al virionilor în celule. Este un ionofor de zinc, transferă zincul intracelular cu blocarea RNA polimerazei,
enzimă de bază pentru replicarea virusului. 63% din studiile în care hidroxiclorochina a fost administrată mai târziu în cursul bolii, în cursul spitalizării, indică beneficiul al administrării acesteia. Și 100% din studiile în care hidroxiclorochina a fost administrată precoce indică beneficii cu reducerea cu 64% a riscului relativ compus de progresie a bolii, a spitalizării și decesului. Despre clorochină, precursorul hidroxiclorochinei, se știe de mult, din 2004-2005. Sunt studii, unele realizate chiar de reprezentanții ICDC-ului, care arată că această substanță are rol atât în prevenție, cât și în tratamentul coronavirusului. Cu toate acestea, a fost considerat un medicament controversat în tratarea SARS-CoV-2. Iar ca reacții adverse cunoscute, prelungirea intervalului QT, dar asimptomatică și rară. Sub 1% din pacienții care primesc hidroxiclorochină au prelungirea acestui interval QT. Nu trebuie utilizată la cei cu deficit de glucoză 6-fosfat dehidrogenază. Comisiile de siguranță și monitorizare a datelor nu au declarat probleme de siguranță în studiile clinice ale hidroxiclorochinei. Este necesară prudență și un plan de monitorizare al intervalului QT în ambulatoriu pentru antecedente personale sau familiale de sindrom QT prelungit și în caz de utilizare de medicamente ce prelungesc suplimentar intervalul QT. Tratamentul cu hidroxiclorochină, dozele de hidroxiclorochină recomandate sunt 200 de mg de 2 ori pe zi pentru 5-30 de zile în funcție de simptomatologie. Cu administrarea hidroxiclorochinei în boala COVID a fost chiar un scandal, scandalul Lancet Gate. S-a publicat în mai 2020, un domn Mandip Hermera a publicat o analiză a mai multor studii din care a reieșit că hidroxiclorochina crește riscul, crește mortalitatea. Ulterior, acest articol a fost retractat. Putem observa că acest domn profesor era și finanțat de multe companii farmaceutice, printre care și Janssen, Pfizer. După acest studiu, Organizația Mondială a Sănătății și guvernele Uniunii Europene au contraindicat utilizarea hidroxiclorochinei și nu au mai, în tratamentul COVID-ului, și nu au mai revenit asupra deciziei, deși studiul respectiv a fost retras. În ce privește ivermectina, este un agent antiparazitar cu spectru larg, activitate antivirală, inclusiv asupra SARS-CoV-2. Este bine tolerat, are indice terapeutic ridicat, un profil de siguranță dovedit, peste 3,7 miliarde de administrări. Se administrează singur sau combinat cu doxiciclină sau azitromicină. Studiile randomizate și prospective au demonstrat eficacitate. Se utilizează dacă hidroxiclorochina este contraindicată sau favipiravir nu este disponibil. Dozele variază între 6 și 36 mg zilnic sau la 2 zile pentru 2-3 administrări. Există oarecare incertitudine ce privește doza și schema optimă. Studiul ICON, ce a utilizat ivermectina în spital, a fost asociat cu o reducere cu 48% a riscului relativ de mortalitate prin COVID-19. Cel puțin 36 de studii clinice randomizate despre ivermectină, singură sau în combinație, au fost realizate pentru pacienții din ambulatoriu sau spitalizați. Aici este un studiu recent, o meta-analiză a 18 trialuri randomizate controlate despre ivermectină, care găsește o reducere semnificativă a mortalității, o reducere a evoluției clinice și o accelerare a clearance-ului viral. Inclusiv vecinii noștri bulgari au realizat un studiu pe ivermectină randomizat, dublu orb, cu controlat placebo, în care au observat utilitatea ivermectinei
în tratamentul COVID. Noi nu cunosc să avem astfel de studii. Favipiravirul este un inhibitor selectiv oral al polimerazei ARN dependente, aprobat pentru utilizarea ambulatorie anti-COVID-19 în mai multe țări. Este sigur, unii afirmă că este teratogen, scurtează eliminarea nazală de virus la mai puțin de 7 zile în majoritatea studiilor. Se administrează oral, o doză mai mare în prima zi, urmată de alte 14 zile de tratament. Și există studii clinice ample în curs de desfășurare. Azitromicina este un antibiotic macrolid frecvent utilizat în practica clinică, are proprietăți antivirale, reduce transferul endosomal de virioni, are efecte antiinflamatorii. Studii franceze ce au utilizat azitromicina în combinație cu hidroxiclorochina au demonstrat reducerea excreției virale, a spitalizării și a mortalității. Administrarea doar a azitromicinei nu are utilitate semnificativă. Combinația hidroxiclorochină cu azitromicină a reprezentat un standard de îngrijire pentru bolnavii cu COVID la peste 300.000 de adulți în vârstă cu multiple comorbidități. Azitromicina asociată cu hidroxiclorochină poate prelungi intervalul QT la 1%, sub 1% dintre pacienți, însă este de obicei o prelungire asimptomatică. Se utilizează în doze de 250 de miligrame de 2 ori pe zi, timp de 5-30 de zile, pentru simptome persistente, dovezi de suprainfecție bacteriană. Doxiciclina are multiple efecte intracelulare, poate reduce replicarea virală, deteriorarea celulei și exprimarea factorilor inflamatori. Se concentrează în plămâni la niveluri de 2 ori mai mari decât în plasmă. Azitromicina și doxiciclina sunt utile pentru infecțiile bacteriene suprapuse și atipice ale tractului respirator superior. Doxiciclina nu influențează ritmul cardiac, dar poate avea alte reacții adverse gastrointestinale și esofagita. Are activitate in vitro anti-COVID-19 la concentrații utilizate clinic, acționând în stadiile post-intrare ale SARS-CoV-2 în celulele Vero E6. Eficacitatea este crescută în combinată cu ivermectina la începutul infecției, cu eradicarea bolii în mai puțin de 10 zile. Doxiciclina se administrează inițial 200 mg pe roz, apoi 100 de miligrame de 2 ori pe zi împărțită la 12 ore, timp de 5-30 de zile. Terapia cu anticorpi. Se utilizează bamlanivimab, care este un anticorp monoclonal antiproteină spike, aprobat pentru tratamentul ambulatoriu precoce. Într-un studiu randomizat BLAZE-1, spitalizările pentru COVID-19 au fost de 4 la 136 de pacienți tratați și 7 din 69 în lotul placebo. Rezultatele deci sunt neconcludente, însă în contextul de urgență este autorizat pentru pacienții cu COVID peste 12 ani, peste 40 de kilograme, cu risc crescut de COVID sever sau spitalizare. Se administrează intravenos și după administrare se monitorizează încă o oră reacțiile adverse, reacțiile sistemice. O altă terapie cu anticorpi este asocierea casirivimab și imdevimab. Este aprobat de urgență în Statele Unite pentru o populație cu o indicație similară bamlanivimabului. Se leagă de diferite regiuni ale proteinei spike. Se administrează intravenos în timp de o oră și apoi încă o oră se monitorizează reacțiile adverse. Terapia cu anticorpi are o eficacitate ce trebuie interpretată cu prudență. Rezultatele nu pot fi considerate concludente. După diagnosticarea prin test rapid, este rezonabilă începerea perfuziei cu anticorpi, dar nu este justificată deplasarea în spital pentru administrarea acestei perfuzii, în cazul în care pacientul este în carantină. Deci este preferabil administrarea tratamentului oral, secvențiat, multimedicamentos și fără asocierea acestor anticorpi. Corticosteroizii reprezintă altă modalitate de tratament
Se administrează pentru furtuna citochinică, care determină simptome ce impun spitalizare și insuficiență multiplă de organ. Pacienții cu COVID-19 prezintă leucocitoză cu neutropenie relativă, cu creșterea interleuchinei 6 și a interleuchinei 10 în situații critice. Tusea și dispneea reprezintă primele simptome respiratorii datorate inflamației și activării citochinelor. Corticoizii utilizați precoce per os este rațională pentru aceste manifestări, ca și în alte patologii pulmonare inflamatorii. Da, atât per os cât și inhalator. Însă, de exemplu, budesonidul poate fi administrat inhalator, însă nu există rapoarte publicate despre eficacitatea acestuia în COVID-19. Există un studiu efectuat pentru dexametazonă, studiul Recovery, care constată o reducere a mortalității în cazul în care este administrată la pacienții spitalizați cu COVID-19. Altă meta-analiză pe 1703 pacienți în stare critică arată o reducere a riscului relativ de deces cu 36% în cazul administrării corticosteroizilor. Se afirmă că nu s-a observat favorizarea prelungirii replicării virale prin folosirea corticosteroizilor. Pentru administrarea la domiciliu, este rezonabilă administrarea în cazul în care simptomele persistă după a 5 zile, se prelungesc peste 5 zile, pentru simptome pulmonare moderate sau severe. Dexamethasona administrată în doză de 6 mg zilnic sau prednison 1 mg pe kilogram corp per os 5 zile, cu sau fără reducere treptată ulterior. Un alt medicament util este colchicina. Este un antimitotic non-steroidian utilizat în gută și pericardită. Blochează metafaza celulelor inflamatorii prin legarea la capetele microtubulilor, împiedicând asamblarea lor intracelulară. Studiul Greco-19, randomizat, open label, pe 105 pacienți spitalizați cu COVID-19, tratați concomitent cu hidroxiclorochină și azitromicină, indică o reducere a nivelului de D-dimeri și îmbunătățirea rezultatelor clinice la adăugarea colchicinei. Are un profil de siguranță pe termen scurt cunoscut și este rezonabilă utilizarea alături de corticosteroizi cu reducerea efectelor furtunii citochinice și a miopericarditei. Doza este de 0,6 mg de 2 ori pe zi, pe roz, 3 zile, apoi 0,6 mg pe roz zilnic, 30 de zile. Agenții antiplachetari și antitrombotici se justifică datorită ratei crescute de macro- și microtromboză. Nivelurile crescute de D-dimeri sunt asociate în mod constant cu tromboză venoasă profundă și embolie pulmonară. Autopsiile care s-au realizat la pacienții cu COVID-19 indică microtromboză pulmonară, embolie macroscopică asociată cu tromboză venoasă profundă la peste jumătate din cazurile fatale. Leziunea endotelială și tromboza reprezintă o cauză a desaturării oxigenului, a spitalizării și necesită tratament suportiv. Tromboxanul la 2 este semnificativ crescut și se justifică administrarea precoce de aspirină. Heparina cu greutate moleculară mică, administrată subcutanat sau anticoagulantele orale noi, se utilizează în doze similare cu cele utilizate în tromboprofilaxia ambulatorie. Într-un studiu retrospectiv, pe 2773 de pacienți internați, în care 28% din cazurile severe au primit terapie anticoagulantă, s-a observat o reducere a mortalității semnificativă. De asemenea, s-a observat că utilizarea preventivă a heparinei cu greutate moleculară mică sau anticoagulantelor orale noi determină o reducere cu 50%, cu peste 50% a mortalității prin COVID. Anticoagulantele reduc decesul la pacienții spitalizați cu complicații trombotice, niveluri crescute de D-dimeri și scoruri mari de comorbidități. Mulți bolnavi din ambulatoriu au indicații generale pentru profilaxia cardioembolică sau venoasă tromboembolică.
Este, deci, prudentă administrarea de aspirină, 325 mg pe rost și anticoagulante sistemice pentru pacienții cu COVID-19 și risc înalt. Telemedicina este un mijloc util pentru evaluarea și gestionarea inițială a bolii COVID-19, pacientul rămânând în autocarantină la domiciliu. Se poate administra oxigen și la domiciliu pentru menținerea saturației oxigenului arterial, sub supraveghere directă, prin telemedicină, cu transfer la spital pentru ventilație asistată, dacă este cazul. Sunt utile și dispozitivele de alertă cu întoarcerea în decubit ventral când există o urmărire, o monitorizare bună la domiciliu a pacienților. În concluzie, pandemia nu a fost abordată prin crearea rapidă a infrastructurii care să poată să susțină efectuarea de studii mari randomizate cu tratament în ambulator. Este irosit timp prețios prin abordarea așteaptă și vezi, în care nu se administrează tratament antiviral și starea pacientului se înrăutățește, ducând la spitalizare inutilă, morbiditate și deces. Odată infectat, singurul mijloc de prevenire a spitalizării la un pacient cu risc ridicat este de a aplica tratament înainte de apariția simptomelor. Se reduc astfel apelurile la salvare sau vizitele în camera de urgență. Se observă lipsa de sprijin guvernamental pentru efectuarea acestor studii clinice randomizate, cu evaluarea terapiilor disponibile pe care largă, ieftine, precum și lipsa unor ghiduri de instruire pentru tratamentul ambulatoriu. Astfel, clinicienii trebuie să acționeze în conformitate cu judecata lor clinică, luând decizii în comun cu pacienții informați. Tratamentul precoce multimedicamentos, decis empiric, pe baza fiziopatologiei și dovezilor din studii randomizate și observaționale, demonstrează siguranță și eficacitate. La pacienții nou diagnosticați cu risc crescut, simptomatici, tratamentul secvențial multimedicamentos reprezintă un câștig terapeutic cu profil acceptabil beneficiu-risc. Rapoartele disponibile indică o reducere mare a riscului de mortalitate de peste 60% asociată cu acest regim. Dovezile de eficacitate a tratamentului precoce sunt convingătoare și trebuie luate în considerare. Nu există motive științifice sau morale ca aceste tratamente să nu fie utilizate. Până când pandemia se va încheia cu imunitatea de turmă, tratamentul precoce multimedicamentos ambulatoriu ar trebui să fie o practică standard la pacienții cu COVID cu risc ridicat și la cei simptomatici cu simptomatologie gravă de la debutul bolii.